Bună seara, astăzi vom filma un nou episod din Flappy Bird numai cu Raimi. Acest Flappy Bird nu poți muri niciodată. Și te poate numai când intri în foc. Da. Frumos. Tot trebuie să distrugi scoline, dar nu în foc. Vedem copile. La fix acolo și dus. Nu intra acolo. Așa, mă. Bine, trebuia să duci tu. Faci doar. Scuzați pentru calitatea proastă, dar ce să-i fac? Cam la 10 și după un nou video. Ce distruge, mă, dar ce rău ești, mă. Chiar că-ți place, mă. Haide, mă. Hai, mă, câine. Cel mai fain joc ăla. Este aproape imposibil să mori. Mă, tu se parte. Dar totuși ce să facem? Asta e scurtă. Zbor în puiul meu jos, mă. Nu te văd. Dar unde te duci? Hai, mă, că te cași pe tine. Dar nici nu te mai văd. Ce vreau? Zic. Trecând o poezie acum. Spune cât de retardate pasărea sau ce pui mei. Bă, asta e ca retardată. Ce dracu se face? Ce frumos. Vom numi păsărica iadului. Mai o tură și încheiem acest episod. La făcut cum trebuie, am zis. Hai, mă, câine. Bine, mă, câine, mă. Hai, mai unul, mă. La făcut, mă, cum trebuie, mă. Haide, mă, câine. Așa, mă. Hai, câine. Bine, mă. Așa, bă, mai început. Bine, mă. Da, cam atât a fost.